Trec ani, trec lunile în goană și în zbor săptămânile trec. Rămâi sănătoasă cu coană, că mi-au geamantanul și plec. Eu nu știu limanul spre care pornesc cu bagajul acum. Ce demon mă pune în mișcare, ce taină mă îndeamnă la drum. Dar simt că mă apasă pereții. Eu sunt chiriaș trecător. În scurtul popas al vieții vreau multe schimbări de decor. Am stat la mansardă o lună. De acolo de sus, de la geam, și ziua și noaptea pe lună priveam ca la teatru, madame. Când luna vedea la fereastră, orașul părea că mă cheamă să-i văd în lumina albastră fantastica lui panoramă. Mai sus, într-o cameră mică, făceau împreună menaj un moș, un actor și o pisică. Iar dincolo, jos, la etaj, o damă cu vizite multe și alături de ea un burlac, un domn serios de la curte, cu cioc și cu ghete de lac. De acolo, pe o vreme ploioasă, mi-am pus geamantanul în tramvai și abia am ajuns până acasă pe Berzei, la conul Mihai. Țin minte și acum grădina, ferestrele unse cu vară, în față stacoana Irina și în curte un fost arhivar. Vedeai răsărind la oaltă un colț luminos de ietac, pridvorul cu iedră înaltă și flori zâmbitoare în cerdac. Pe atunci înflorea liliacul și noaptea cădea parfumată, umplând de miresme cerdacul. Și avea arhivarul o fată. Stam ceasuri întregi sub tumbrarul de flori, așteptând neclintit, că avea obicei arhivarul să sfărăie noaptea cumplit. Târziu, când se da la o parte perdeaua, părea că visez. Și iar am plecat mai departe, de teamă să nu mă fixez. Străine priveliști fugare, voi nu știți că în inimă port o dulce mireasmă de floare, parfumul trecutului mort. Și-am stat la un unchi pe romană, țin minte, dar unde n-am stat? La domnul Manuc, o persoană cu nasul puțin coroiat, la doamna Marie pe regală, cum mă ruga să nu plec, mi-a scris chiar o carte poștală, pe strada Unirii, la Șbec, pe Grant, lângă Birtul Eșbierea, pe Viting, pe Tei, la Confort. M-a dus pretutindeni puterea acelui tainic resort. Că așa mi-e viața, o goană, și astfel durerile trec. Rămâi sănătoasă cu coană, că mi-au geamantanul și plec.